Noaptea târziu. Lasă-o, lasă-o să se mute. Ți-ai adus în mod repetat haine, dar n-am realizat. Acum stau la mine ca să dau la tine în pat. Ce zici, că te-ai mutat? Serios, că sunt de prost. Ne știm doar de o lună și chiar n-are rost. Orice mișcare mă știi pe de rost. Ăsta-i al meu, a fost în patru după amiază. Intru în casă, lasă meciul, nu mai striga. Că diseară vine mama să duc o pernă loc pe canapea. Ce vorbim mâine despre scumpa ta căsuță? Cred că aici lângă rula ar va bine o măsuță. Nu le știu de prea mult timp, dar zi măcar odată când te-am chemat eu. Să te muți la mine, să-mi folosești dulapul de parcă ar fi al tău. Nici nu m-ai întrebat dacă vreau să te muți și acum îmi spui că vrei să avem copii. Sincer, mă aștept să pleci în fiecare zi. Lasă-o, lasă-o să se mute. Mai iau un dulap care haine multe. Lasă-o, lasă-o să se mute. Și crede-mă, când îți zic că are haine multe. Și când suna interfonul, ea se ridica și răspundea. Nu mă privea și mă trata de parcă nu era casa mea. A, da, sunt prietenul ei, se mută la mine și nu e ok. În sus, în jos, privești unde vrei, dar o să vezi doar hainele ei. Penibil să vină și tata, e posibil. Și sincer mi-aș dori să fii cât mai puțin vizibil. Incredibil, dar tu ce credeai? Că aici e hotel, auzi ce ziceai? Cu alte cuvinte că vine tata și trebuie să o tai. Încerc să aduc și pe fratele meu, dar nu ne ajunge fatul. Asta e doar pentru voi, eu zic acum să-ți cumperi altul. În timp ce vorbeau e să ud de tare. Cum bate la ușă în disperare. Și când a deschis era să pice din picioare. Las-o, las-o să se mute. Plasmă mare, dar acum totul dispare. Mută tot ce stă în cale. Aveam o casă primitoare. Mută ea, mută tot ce stă în cale. Așa că lasă-o. Și mâine o să vină cu alții, sora din Spania și toți cumnații. Partea proastă e că ăștia alții e posibil să-și aducă frații. Ce-am fost și ce-am ajuns, nici acum nu am răspuns. I-am mutat patul și mi-a spus că mi-a luat mașină de tuns. Uită-te la mine, barbă, cearcă-ne, uită-te în oglindă, așa machează-te. Nu mai dorm, nu mănânc de mult, oare cum să mă ascund? Acum sunt bărbat frumos, elegant, dormi și mâncat, mai nou însurat. Îmi pare rău de mine și acum regret că s-a mutat.